ziua și bine v-am regăsit la un nou episod. Stai, ce caută de prototype? Abia am intrat să fac episodul și am găsit de prototype. Ce vrea să facă? Stai că... Search with the... Wow! Wow, what? Ok. Scuzați-mă, o să mă am și ecame. Îmi pare eu, băieți și fete. Stai să-mi iau pe ăsta, să-mi fac mai mic, ca să mă duc în gabinet. Așa cum tu o să mă mai bine. Deci să vedem cum ne descurcăm, o să și pisez. Pare eu, dar... Păi da, eu am 6 ani jumate și aproape fac 7. Așa că nu știu ce o să facem. Ei, eu! Ei, ce mișto! Așa, cum ziceam, o să bocăm de prototype. Ok, momentan încerc să iau, să-mi bochez. Avem de prototype. Ia că pun canapee. Cred că o să mă ajute destul de mult. M-am bocat pe prototype. Ok, cine n-a văzut, cum se zice, poate să ia alți youtuberi. Dacă nu ați văzut episoade cu, cum se zice, Poppy Playtime Chapter 5, să vedeți alți youtuberi, că eu sunt așa și eu n-am de-astea să fac și eu jocuri, că eu n-am găsit pe ea 2, dar am poate să zic așa. Bă, acum de unde vine? Să ched eu. Da, o să jucăm și pe hate. Nu știu, dar cred că n-am pe fate, e meu. Ding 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 ding. Oh my god. Nu vreau să cumpăr nimic de show. Dar să, cum am zis, să jucăm și pe alte hărți. M-a obosit hata asta, deci o să mergem pe hată. Dacă veți, scrieți în comentarii alte jocuri pe care mai vreți să e joc. Bă, nu. Stai. Dacă vreți să mai jucăm și noi jocuri pe Roblox, dar asta nu e pe Roblox, dar o să jucăm. Haio. Heu. No. E camă, fiți atenți. Acum v-am zis să am și ecame și o să mă joc și alte jocuri. Eu ai gata. Da. Ok. În comentarii să spuneți cine îmi știe pe 6-7. Momentan n-am și pe prietenul meu, auziți? Ok, nu știu ce face, dar tot n-auziți. O să jucăm și alte jocuri. Hai că nu ne mai jucăm jocul ăsta, o să jucăm jocul.
Ok, dar nu știu momentan. În spațiu este face, nu știu ce joc să mă joc. Hai că mă joc eu, bă. Ok. Doamne, nu știu ce joc. Ne jucăm... Wow! Wow! The doing! The doing! The doing! The doing! Wow! The doing! The doing! Să nu spui că ai făcut doar o greșeală. Picătuie de genială. Spune-mi acum de ce ai făcut-o. Ok. Să știți că mai e un prieten de-al meu. Suntem la școală. Ei are câte 7 ani și eu am 6 jumate. Nu știu, dar că aproape am 7. Știu și eu să fac episoade și ne jucăm și noi jocul. Și să știți că am și eu un prieten. Dar că eu m-am uitat de multe episoade cu Sky, îmi vine să fac și eu omul negru. Voi știți pe Sky? Scrieți în comentarii, da. Sau nu, că poate nu. Păi ce tu vorbești, mama mea acolo? Alo! Nu știu ce tu stați scăpec un pic pentru 2 secunde. Să vorbesc cu mama, că nu știu ce are. Are ceva cu fratele meu. M-am întors. Ok, cum vorbeam, vine Huggy Wuggy. Îmi place de Huggy Wuggy. Wow. Ce facem ăsta? Ăsta face bani? Sau crezi tu dacă ăsta face bani? Că eu nu te cred. Tan. Tai ta tan dun buni. Tai ta tan tan. Tai ta tan tan. Tai ta tan tan. Tai tan tan. Tai ta tan. Tai ta tan tan. Tai ta tan. In. Vreți să vă uitați în niște videoclipuri de-ale mele? Vreți, vă rog? Hați! Bă, ce-am găsit aici? Știi, bă, știi. Iu! Hai să ne uităm la ceva ale noastre. Hai. O, iată dimineața ta că te duci pe geamul de abaie și strici. Păcat de eu când am dormit. O să ia o creatoare se numește taică-tu. O să ia cu o iaua și o să dormi instant. O, iată dimineața. Baby. Nu vine să che ce postez aici.
Stați că vin pe zi și pe fratele meu. Iulian, domnul Iulian, să-mi spună ce părere aveți. Stați că nu știu ce e aici. Vorbește și tu, domnul Iulian. Zici și tu ceva. Îți faci cunoștință cu abonații mei? Bă! Wow! Tare experiență! Eu zic ceva. Ok, nu vreau să zic nimic. Mami, tu vrei să spui ceva? Nu am ce să spun. Ok, mama mea n-are ce să spun. Ok. Acum să vă prezint pe bunica mea. Zici ceva, bunică? Bună. Ok, asta e păierea. Acum intrăm înapoi în joc. O să creez hata de Minecraft. Ai Hasaiot. Asai în 2010. Și toată lumea. Wow! Au! Dar atenție, e aia veche. Veche. Așa știu. Așa îmi place mie să-i zic veche. Au! Au! Nu faci pentru că Sățeanu și mierea e în apă. Deci, ce mă doi pentru că postez episod? Stai că îmi trimite ceva. Tată, eu nu îmi trimite. Și tot n-ai omul ăsta. Că mă bagă, bă. Băi. Uite-te, mă. Că mă bagă. Să-mi bag hata. Ia-să-mă. Că dacă fac episod, nu înseamnă că trebuie neapărat să nu mai fac hata. Hai, bă. Hai, mă. Da. Hai că am intrat și eu pe un server. O să zic că să ne jucăm pe una. Da? Cu fratele meu. Hai, vrea să ne jucăm Minecraft? Da. Acum fac episoade și ne jucăm Minecraft. Am zis și eu, fratele meu, tac. A intrat și ei. Ok. I-am zis și eu, fratele meu, să intre, că ăsta e serverul eu asai în privat. Pe care, uitați în ce casă sunt, Doamne. Asta nu știu. Hai că o să mă duc să Upgrades joined the game. join the game, da, nu-mi pasă. Hai că vin să faceți cunoștință și cu fratele meu. Dar să știți că ei mă mai ceartă, mai saie pe mine și mă bate. Să știți. Vino, zici și tu ceva e abonați. Bună ziua! Așa, asta e părerea lui, ok. Eu vreau să merg pe casă. Pe casă? Da. Nu, dar de ce? Iaic! Mă cheamă stai. Mi-e frică să mă apropii. Dar nu știu, dar mi-e frică să mă apropii. Mi-e frică să mă apropii de tine. Evident. De ce? Dar nu știu, dar stai un pic, că trebuie să fug un pic de tine să zic ceva eu abonat. Nu sta pe loc. Păi mai am o inimă. Să știi. Fă cu autobuzul. Bine, eu m-am dat să ia. Hai, bă.
Ok, dar vreau să zic, abonați, Și dați like. da, și abonați-vă, neapărent. Am uitat să vă spun că eu m-am dus la logopedie, dar încă nu știu să-mi zic pe el, că acolo doar am făcut niște jocuiețe, dar nu știu momentan să zic pe el, o să mai merg. Hai că mergem Să eu. meargă foarte mult, Antoniu. Logopedie. Logopedie. Încă nu știe să vorbească. Eu m-am dus la pizza. Ok, să știți că acum misiunea mea este să minez diamant. Deci dacă au un diamant, vreau să... vreau să fac taia. Pizza, am luat o pizza. Vreau încă o pizza. O pizza. Uite, diamante. De ce te-ai dus departe? Nu sunt a mine. Și uite, nu te găsesc. Dacă știu unde e mine. Cum anume știu că sunt la pizza, ei. Nu e, poate. N-apă. Am și eu o pizza, să știți. Că am Am mai două joc. pizza. Am găsit pe duc. Eu mă duc la not. La not. Unde e concursul de not? Bă, nu mai fi ca hata. Da? O să mă duc la concursul de not. Trebuie să spăc puțin, știu ei. Nu trebuia să-i spaci ca ușă. Ai avut ușă. Omul meu. Uite, omul meu. Dar ce tot face foame doi când aleg? Mi se pare că sunt în jocul, în 99 de zi. Am dus la not. Ok, dacă te-ai dus în notă, vreau să not cu tine. Ba nu, că m-am dus la concursul de not. Păi da, și trebuie să fie mai mulți oameni în concursul de not. Știi? Cât trebuie? 1, 2, 3, 4. 4. Da, și noi nu avem ACPS, voi doar eu cu fratele meu. Mă prezintă cum te cheamă? Mă cheamă Iulian. Pe mine, Antonio. Stai că noi nu trebuie să sărim, noi mergem direct în apă, cum știi, da? Să număr 1, 2, 1, si. Ei, nu-i corect, dar tu ai dat pe speed. Ai dat pe speed, nu-i corect, ai tișat-o frumos. Oh, De început 1, 2, 1. Gata. Am adus. 1, 2, 1, si. Am adus. 1, Vezi că ce-am acoperit ca să nu mai... 1. Eu ajung primul, eu ajung. Yes, acum eu, da? 3, 2, 1. Ai voie să alegi pe ceva, da? Am câștigat. Eu am câștigat. Amândoi am câștigat. Bă, dar voi știți că niciodată n-am văzut casa asta. O să ne mai jucăm și Roblox și o să ne jucăm 99. Vrei să ne jucăm în 99? Unde ești? Vrei? În Minecraft. Nu, că n-avem 99.